Ok, Yasmi vrea asta și care mai este prețul? Ok, am revenit. O să vreau să împice. Ce te mai joci cu ăla, ți-l confizi până pleci. Deci în momentul ăsta îl pui în ghiostan, că îl... Ok, am revenit. Yasmi vrea să împice ok. Asta și care mi-ai zis? Asta? Da. Ok, și asta, bufnița. Și unicornul. Buzele sunt, da. Și unicornul, ăsta? Da. Și ăsta, unicornul. Cam așa arată. Unele, numai unele le putem vedea și... E înalt, că de pe se mișcă. Deci poate iepurele, poate ăsta, poate ăsta, poate... Sau ăsta. Iepurele, cel mai probabil. Groasnic, nu-mi place. Mă bocnit. N-ai zis cum să se cutia. Cutia de buget. Iepurele, nu? Nu, are urechi. Păi da. Ia. Facem 3 ore. Ți-ai dat seama?